Fel, uite, dă să de la să punem noi. Am plecat cu Cumătra la plimbare. Salutare și bine ați venit la Coasta de Est, locul în care, în general, e vorba despre mașini. Ăsta e unul dintre clipurile alea în care e vorba despre mașini, dar și despre oameni. Se dă mașină. Un Opel Zafira din 2001 cu 411.000 de kilometri, mai exact. Proprietarul mașinii este Costin, care vrea să facă mașina pentru fratele lui Mihail, care tocmai a început o afacere cu mobilă. Este la început și are nevoie de o mașină de cărat. Mașina a venit la noi acum vreo 2 luni să-i facem o verificare generală. În urma verificării, să zicem că n-a fost atât de plăcut, pentru că lista a fost destul de mare. După ce s-a făcut lista, am discutat cu Costin și i-am spus în felul următor: omule, mașina în momentul ăsta valorează câteva sute de euro. Nu merită să bagi atât de mulți bani în ea. Nu mai bine cauți altă mașină pentru fratele tău? Într-adevăr, situația clasică. Mașina cu problemele cu care a venit la noi valora undeva probabil la 500 de euro. El trebuia să bage în ea grosomodă undeva la 1500 de euro. În cazul în care ar fi vândut mașina, valoarea era aproape inexistentă, adică nu l-ajutau atât de mulți bani. Dacă mai punea încă 1500-2000 de euro să ia o mașină mai bună, și n-ai ar fi avut de băgat niște bani. Eu am încercat sincer să-l fac să renunțe la idee, pentru că avea foarte multe probleme în mașină. El până la urmă a zis: bă, o fac, și să zic și de ce. Nu valorează mult acum, dar dacă bag banii ăștia în ea, știu că mașina e funcțională și mă pot baza pe ea. În cazul în care cumpăr alta, o iau de la capăt. La asta motorul merge în mințile lui, mai bine o facem. Când ne-am dat seama că oamenii sunt atât de nebuni încât vor să repare mașina asta și să-i crească valoarea de atâtea ori, am zis: bă, noi mai avem niște prieteni mai nebuni și o să facem o treabă tare de tot, dar cel mai bine e să o luăm cu începutul. Deci, practic, ne-am propus să vopsim mașina și să schimbăm jantele și anvelopele fără ca proprietarul să știe măcar. Hai să vedeți acum momentul în care mașina a intrat la constatare. Să-i dăm acum vestea lui Verica? Da, bine. Pentru prima dată m-am gândit la o fază, a venit o mașină care nu merge. Eu știu ce probleme are, dar ție nu zic, așa că asta era ideea. Am înțeles. Gata. Ok. Ți-a zis Alin deja ceva, Da. dar are mai multe probleme. Uite și pot aspira aici. Zafira. Doar că, uite aici, pompă, Bosch, ăsta e semnul. Deci, după prima constatare cu pornirea, care au zis colegii să vedem ce face Vali, eu am făcut ce a făcut calculatorul. Îmi dă aici senzor rotație, pompă de injecție. Pe codul de eroare apare că e senzor pe pompa de injecție în interior, care trebuie demontat, partea electronică din calculator, și o problemă cu senzorul de rotație de acolo. Se pare că există cod cu Bosch, cu piesă de schimbare, care am căutat-o și am găsit-o și eu. E aici un cod pe Bosch. Vine cu garnitură, cu mufă, cu tot, cu cablaj. O să vedem alte detalii pe parcurs. Asta e la primul test, diagnoză, e cod de eroare. Și a doua eroare este releul de bujii. Spune că ceva nu e în regulă cu el, posibil să nu fie în funcțiune. Și cam atât pe partea de pornire a motorului. Mai departe să facem verificare de articulație și de ambreiaj, să vedem ce cu pedala. Gata? Vă la probe.
Dacă pot să iau și eu, dacă n-ați voie și mie. Vă rog, da. Sponsorul clipului de astăzi este Cocotierul din care culezi lucile astea de baseball. Avem aici lichid de frână între motor și cutie. Asta îmi spune că cilindru de ambreiaj s-a spart It's broken. și nu mai e bun. Asta explică de ce nu mai avem pedală de ambreiaj. Lăsând la o parte uleiul, aici, fix aici, în dreptul între motor și cutie, am găsit o picătură de lichid de frână. Capete de bară plus belete de direcție plus burdufe sunt rupte. Discuri și plăcuțe față. Bucșe de basculă. Treci basculele cu totul. Pentru că, explic de ce. Vom trece basculele cu totul pentru că sunt foarte ruginite, foarte vechi și la depresarea lor și montarea la alte bucșe există șansa să se spargă. Pierdere de ulei. Și începe de sus până jos. Aoleu, folia de vibrochen trece așa. Folie vibrochen nouă, folie vibrochen, simmering vibrochen, curea nouă, e praf. Rola de ghidare deci nu mai are dinți pe ea. Termoflotul. Stai să vedem sus, dacă e ulei de la de sus sau e doar de la termoflot. Așa, tamponul ăsta văd că e schimbat, e nou. Burduf, tripodă. Freon văd că a bubuit aici, a dat afară pe la compresor. E posibil să fie pe la garnituri ceva, dar nu-mi dau seama. Da. Buc și punte. Buc și punte, spate. Discuri și plăcuțe. Are plăcuțele noi, dar din păcate deja sunt venite sau ars, pentru care probleme pot fi de înregistrare. Asta nu lucrează, asta nu lucrează. Cablul și frână de mână. Deci este apa din el. Hai să ne uităm la tampoanele la motor, distribuție și cutie și în funcție de alea le trecem pe toate. Dacă e în afară de la din spate, că e nou. Are 4 tampoane. Unul spate, unul față, unul distribuție și unul cutie. Ăla dinspre spate e nou, ăsta antibalans din față e o chestie minoră, mică, nu e de schimbat. Ce ar fi de schimbat, să vedem ăsta stânga-dreapta, dacă ar fi de schimbat acum. Trece-l complet. Deci tampon distribuție și tampon motor, tampon cutie. Pierderi de ulei pe sus, garnituri termoflot, cred că totuși trebuie. Las-o mai jos pentru a desface furtună de aici, de la nimic, să o pornim, să vedem, pornește, ce semne are. Stop! Avem baterii. Jos. Haide, ok. Pune-i, lasă să stingă becurile. Gata. Eu am făcut constatarea, am pornit mașina. În primul fază n-avea baterii. Gata. Mers azi după client. Așteaptă un pic să mai dai o dată. Care poți să treci așa la mențiuni, nu știm exact, că nu se vede. Pierdere freon, semnul întrebării, compresor aceu sau garniturile de la compresor aceu. Nu știm, se vede verde acolo în zona aer condiționat. Alternatorul, cum încarcă. Va trebui să o pornim o dată să vedem o încărcare. Chiar dacă bateria este a noastră și e nouă, să vedem dacă are o încărcare bună, chiar și așa. E foarte descărcată bateria noastră, să știi. Poftim? Nu e în regulă, 14.2 la... 11.97, un pic descărcată bateria asta, mult. Aprinde farurile. E bine. Încarcă bine alternatorul, încă. Da. E și rumentul.
Deci rulment de roată, vasul de expansiune este copt, ar trebui altul, capac pentru vas, antigel nou, că nu e schimbat așa. Lichidul de frână se va schimba automat când trece în sistem. Poți să treci și lichid ca și bază. Ia zi, ce avem acolo? Avem o listă mică. Și aici mențiunile. Deci spune că temperatura la motor, la antigel, acum e 70 de grade. Eu cred că are 7 grade mașina, când am fost pornită gen câteva secunde. Deci încă una dintre problemele care afectează pornirea la această mașină, în prezent acum, posibil când o scoatem afară să fie minus 3 grade afară, ca mașina să nu mai pornească. Pentru că senzorul de temperatură a rămas pe citire de 70 de grade. Vălică, de ce zici să ne apucăm? Eu zic să începem ce e mai greu, cu ambreiajul. Da? Că mă gândesc că poate să avem probleme la punte, la șuruburile din cadru, să nu se desfacă, să trebuiască tăiate sau ceva de genul ăsta, habar nu, poate nu o să fie cazul. Și atunci zic să intrăm în problema cea mai urâtă. Bine, păi apucați-vă, vă duc eu acolo piesele dacă e, da? Da. Păi Sam, vină un coase. Caseta rămâne sus, rămâne înalt. Deci pivoții și beretele antirolă. Ăsta e rulentul. Aici e lichidul și este blocat. E apăsat rulentul. A curs lichid pe el, ulei. Este uzat peste 75%. Placa e și ea uzată. Este și încinsă, urme din cinsături pe ea. Casetă, bilete antiruliu. Zi, Alex, ce avem aici? Ai vreo idee ce e aici? Sincer, niciun. Un tampon. Ăsta e de la cutie, Vălică? De la cutie, da? Fulia, cred că era și fulia de la... Așa, mă, așa. Și set de bieletă cu cap de bară. M-a ieșit. Așa, și aici e kitul de ambreiaj. Poate zici tu ăsta. Aline? Montezi tu rulmentul și montezi eu ambreiajul? Ia, trebuie să faci probă, verific și eu discul dacă e bun. Apucă-te de biletele antirolului, da. Faci striptease pe camera? Băi, de atmosferă. Frumos, simpatic. Bun, e bun discul, pădantură. Fel, uite aici. Dă să de la să punem noi. Să punem suportul. Ce montezi, Valea? Simmering-ul de la Vibrochen. Băi, eu înțeleg acum că ai avut de lucru, dar mai spală-te, mă, băiatul. Mă duc și mă arunc cu totul în mașină, curat, Te bagi la muiat cu totul. O să mă bat pe capă.
Te-ai lucrat la tractor. Uisame dă drumul la furtun. Aduc, am treabă. Punem un simmering nou la folia de la Vibrochen. Curgea ulei când am vrut să desfacem. Nu se vedea. La demontare s-a văzut că e ud. Ok. Eu montez ambreiajul, discul cu placa, Alin montează rumentul. Avem echipă, avem valoare. Și nu dai la punctele unde se strânge ea. Câte un pic așa. Ok? Ate, așa. Cine te-a supărat, Alin? Rumentul ăla? Ce faci, bani, acolo? Uite, dau jos pompa de ambreiaj, că după ce am montat cutia, pompa de ambreiaj nu s-a mai amorsat. Ceea ce înseamnă că atunci când i-a cedat cilindrul de ambreiaj, cred că a cedat și pompa. Am scos pompa. Se pare că a mai fost umblat aici. E lipită cu foxipol aici. Odată. Și producătorul ei este No Name. Opa! A căzut ceva din ea. S-a dus în ghiuvetă. A căzut o supapă din ea, ceva care închidea. Deci când am apăsat așa, deci e caz clasat. Clar, pompa a cedat și asta. Ia uite cine a venit la noi astăzi. Domnul Gabriel. Bine v-am găsit, bine ați venit pe la noi. Ce ne-ați adus aici? Cadou de Moș Crăciun? Cutie albastră. Cutia albastră. Cutia neagră, roșie, aveți și roșie și neagră. Oh. Faceți, da. Măi, ne-a adus o jucărie. Mulțumim frumos. De când nu așteptăm, ca pâinea caldă. Așa. O scoatem din pungă. Piese de calitate, domnule. Foarte uite ăsta de la Zaxxon. Da. Ia uite. Cu furtunaș, cu tot. Cu garnitură, frumos. Să ne apucăm de treabă. Mulțumim! Așa ține la practic să vedem. Prima cheie după ce am schimbat ambreiajul, după ce am schimbat etrierii pe spate, cablul de frână de mână, releu și altele. Bun. Facem probă la ambreiaj. Am băgat o mașaretă. E regulă. Și am plecat cu Cumătra la plimbare. Cu Taipei-ul. Taipei. Putere, turbo, tot ce vrei. Da, mașina e gata. O să ne faci o scurtă listă lungă. Deci am avut de înlocuire ambreiaj, ulei de cutie de viteze, senzorul de temperatură motor, înlocuire simmering Vibrochen, 2 hours later.
Înlocuire Simmering, partea de la distribuție de la folia de la Vibrochen, cureaua, folia, întinzătorul, rolul de ghidare, bilete antiruliu, capete de bară cu bilete de direcție și cu burdufuri de casetă de direcție, cabluri de frână de mână spate, etrieri spate, discuri spate, plăcuțe spate, 2 hours later. lichid de frână și iau lista acum că nu mai știu. Gata, atât a fost. Cam atât. Releu bugii. Mai vreți? Și mi-am adus aminte, mai era ceva. După 100 de ani, pompa de ambreiaj și bucșile de bară stabilizatoare. Iar acum ne-au sunat băieții de la Arena să mergem să luăm mașină. Am ajuns la băieții de la Arena Autoservice. Hai să vedem cum arată Zafira. Mașina a ieșit absolut senzațional. Le mulțumim mult de tot băieților de la Arena Autoservice că au reușit să ne ajute într-un timp atât de scurt și ne-au rugat să vă amintim câteva chestii. Băieții doresc să-și extinde echipa și sunt în căutare de vopsitori, tenichigiu, pregătitori, chiar și oameni la recepție. Dacă vreți să faceți parte din echipa lor și vă interesează unul dintre posturile astea, sunați la numărul de aici. Încă o chestie foarte utilă. În cazul în care ai lovit mașina și ești sau nu vinovat, îi poți contacta pe băieții de la Arena Autoservice și te vor ajuta cu absolut toate informațiile, care sunt pașii, ce e de făcut și să primiți și o mașină la schimb. Numărul de telefon e aici. Bă, mie nu prea îmi plac roțile alea, Alex. Facem ceva în privința asta? Eu zic că da. Și sunt și de iarnă. Păi și ca am venit vara. Păi da, și eu zic setul ăla să rămână așa, să le aibă omul de iarnă și să vedem dacă găsim noi un set de geante cu anvelope de vară. Dar unde găsim? Blană. Să mergem. Cam așa arată noul set de jante cu gume de la anvelope.ro. Băieții, sincer, trebuie să apară să ia mașina acum și voiam să vă zic fix în momentul ăsta că dacă vă plac proiectele de genul ăsta și vreți să le susțineți și voi într-un fel, aveți ocazia. E destul de simplu. Aveți în partea asta paginile de Instagram de la Arena Autoservice și de la anvelope.ro și ca să vadă și că sunt super tari proiectele astea și că vă plac tuturor, bubuiți-le pagina cu follow, cu like, scrieți-le, dați-le comentarii. Băieți, ne-a plăcut super mult proiectul, hai să facem în continuare. Și cred că mai sunt câteva minute, Costi stă la pândă și trebuie să apară oamenii. Mamă, mă zic că la prima aici. Băi, vă stau? Un pic. Mamă, ce tare. Au, pe bine? Dar nu știu la ce ne uităm, sincer. Dar recunosc cu numărul. Mamă, și genți. Ce tare. Dacă tot
autoservis. Ai zis că e cutie cu probleme cu cutie, cu asta. Cum mai dai mașina? Normal. Nu, Cred că mă întreabă pe mine. Și chiar mă gândeam, uite, n-am o mașină să-ți luau un date, știi? Uite, acum am. Ia, la partenerii. Arena Autoservis sunt cei care au vopsit mașina și Anvelope.ro sunt cei cu geantele și anvelopele. Mulțumim foarte mult pentru mașină. Băi, sper să o puneți la treabă, Colegii se vor ocupa de asta. O să fie pusă la treabă. sincer, și acum, sincer, merită să ai grijă de ea, părerea mea în momentul ăsta. Arată sigur. Cu siguranță se revină de ea. Ceva, dar culoarea și vopseaua arată impecabil. Mă bucur că am face. Mulțumesc eu fost. Mulțumim mult de tot. Cu drag. Foarte mult. Nu știu, mi-ai schimbat ziua. Eu mă pregăteam să vin să iau mașina, că am de cărat ceva cu ea, știi? Parcă nu mai cred. Parcă n-aș mai căra cu ea, parcă le-aș duce în spate, sincer. Da. Da. Am lăsat și o mică semnătură pe mașină. Sunt 100% sigur că oamenii care se uită la materialul ăsta acum o să te claxoneze în trafic. Îți garantez lucrul ăsta. Foarte tare. Îți zic din experiență. Dar în sensul bun claxonat. Da, o să fac parte dintr-un grup. Depinde ce faci în trafic. Da. Oh, da, trebuie să Nu, fii ori atent să- pe partea lor. O să recunosc 100% mașina. Ce tare. Pe noi ne-am uns pe suflet proiectul ăsta. Dacă vrei să vezi cele mai tari proiecte pe care le-am avut, sunt în partea asta. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!